mare. Acum ce faceți, mami? Le pictați? Da. Uite ce fain ai făcut-o. Și tu? A, te-ai apucat de pictat? A, uite aici. Eu nu pot de... Ai grijă. Așa, mami. Faceți cu culori faine. Uite și verde, aici portocaliu, mama. Să eu fac alb tot. Și nu, mami. Că închide, mami, după aia. Hai, Carla, că ai făcut și tu fain. Fă numai. Fă roțile alea cu diferite culori. Încet, încet, dar numai... Dar pui la mijloc, mami. Acolo așa, pe model sau nu știu. Uite-te și pe prietenul Mario. El s-a apucat de fluture. Și eu să mă apuc mai gata. Tu numai gata, mami, că se închide. Aici faci un ceau. Fă ceau cu mâna. Ciao! Așa. Bravo, bravo copii, bravo. Ai avansat? Că nu, dar numai că... Trebuie să fac peste că nu s-a făcut prea bine. Cu negru. Avansăm, avansăm. Bravo copii. Eu fac... Hai, Carla, Mami, hai. eu fac bulile astea toate curcubeu! Super. Mami, rupe din el, rupe, mama, rupe. Mai să nu te faci pe ăsta, ai grijă, da? Oare ia și tu și Ăla, Daria, ce concentrată-i. Hai de mine. Ia. Uite, concentrată. Și dacă se murdărește? Păi să nu se murdărească. M-am murdărit pe mâini. Nu pe mâini, eu vorbesc de haine, mami. Pe mâini te speli. Mario! Uitați-vă la Mario! Da, am făcut. Mă că ajută mami. Mami, eu zic să fie... Da, de ce nu? Ia asta, ce să fac? Ce, mami, ia-ți? Ce-a făcut? Igă, mama. Zic și eu așa. Ia, Daria!